Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură generală pentru sfârșitul lunii septembrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Balanță, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe, trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase, pentru gândurile voastre, pentru like-urile voastre și pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. De asemenea, trebuie să vă mulțumesc și să vă spun că sunteți minunați pentru răbdarea de care dați dovadă și înțelegerea voastră, pentru că în ultima perioadă nu am reușit să public și să fac lecturi pentru voi așa cum mi-aș fi dorit, din motive și situații care apar în viața fiecăruia dintre noi și care au cerut prezența mea într-un mod au fost foarte importante. Da? Așa că mulțumesc din suflet pentru înțelegere și pentru răbdare. Bun, să trecem la lectură. Haideți să vedem cu ce energie terminați această primă lună de toamnă și nu înainte de a ura celor care își vor sărba sau încă sărbează ziua de naștere, un la mulți ani sincer și tot ce vă doriți. Haideți să vedem cu ce energie, cum am mai spus, terminați această lună septembrie. Și haideți să vedem și avem un 9 de vară. Un 9 de vară sau un 9 de cupe, care se pare că ne vorbește despre vise, despre dorințe care devin realitate. Se pare că se vor împlini visele voastre, ceea ce voi vă doriți cel mai mult. E vorba despre un moment magic care vine în viața voastră. 9 de cupe în general, în acest caz 9 de vară, este o carte foarte pozitivă, ne vorbește despre stabilitate, despre progres și în general, despre o stare foarte pozitivă cam pe toate aspectele vieții. Așa că încet, dacă ați avut ceva probleme financiare, vor începe să se îndepărteze de voi. Poate, nu știu, anumiți bănuți care păreau imposibil de recuperat, e posibil să-i puteți recupera, sau poate chiar un câștig foarte spontan și foarte neașteptat, dacă vorbim de viața asta, de partea asta materială a vieții. Dacă vorbim de dragoste, atunci sentimentele sunt în creștere, comunicarea este foarte bună, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație și veți ajunge să faceți planuri în comun, ținând cont și de părerea celuilalt, da? Apare așa o legătură foarte armonioasă între voi. Pentru cei care sunteți singuri, sfârșitul lui septembrie va fi un bun moment de a socializa, de a vă distra și de a cunoaște persoane noi. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul, cu ce mesaje, cu ce energie vine către voi, dragilor din Balanță, acest sfârșit de septembrie. Mesaje, energii, sfaturi care vin pentru Zodia Balanță pentru acest final de septembrie. Haideți să vedem. Este o energie foarte bună și care vă va echilibra, sau veți reuși, poate cu această energie veți reuși să găsiți acel echilibru care vă este atât de necesar vouă în general ca și zodie. Și avem un 7 de cupe, împărăteasa, un as de spade, un cavaler de spade și un as de monede, dragilor.
Destul de multe spade și nu mă miră. De ce? Pentru că sunteți un semn de aer și semnele de aer în general sunt reprezentate de către acest element al spadelor. Se pare că nu vă pierdeți în vise și încă vă păstrați rațiunea și logica. Haideți să vedem situația actuală. Avem un 7 de cupe. Un 7 de cupe care sunteți ori la începutul unei relații în care totul este foarte fascinant, în care totul este foarte roz și sunteți un pic așa cu capul în nori, posibil să fiți chiar la un pic îndrăgostiți, aș zice, pentru unii dintre voi, sau dacă nu, acest 7 de cupe, aveți foarte multe vise, vă faceți foarte multe iluzii, poate vis-a-vis de o anumită situație sau apar, mare atenție, anumite tentații. Sunteți în faza în care poate ați primit foarte multe oferte, dar trebuie să acordați o foarte mare atenție la ce alegeți. De ce? Pentru că în funcție de ce veți face acum, va avea repercusiuni pe o perioadă mai lungă de timp. Nu știu, poate să vină o ofertă tentantă vis-a-vis de viața profesională, un loc de muncă, da? În care totul e ambalat așa frumos, dar trebuie să judecați tare bine și să puneți în balanță, da, dragilor, din balanță, ce este real și ce nu. Dacă poate vorbim de bani, sunteți într-un moment în care vreți să investiți și ați primit o ofertă care totuși e posibil să nu fie chiar atât de reală pe cât vrea să pară. Dacă sunteți, dacă vorbim de dragoste, cum am mai spus, unul dintre voi e posibil să fi început o relație și să fie așa cu căpușorul în nori. Dacă nu, vorbim de cei singuri care e posibil să aibă niște opțiuni romantice, dar pe care ar trebui să le vezi cu mai multă claritate și să îți dai seama exact ce anume îți dorești cu adevărat de la o relație sau de la o anumită persoană. Ce nu are așa multă importanță pentru tine în această perioadă și avem împărăteasa. Foarte interesant. De ce? Pentru că apare zodia Taur. E posibil ca pentru unii dintre voi să fie o persoană care cumva să aibă de toate, să aibă această abilitate materială, dar în același timp să, cum să spun eu, pentru unii dintre voi să nu vă folosiți acea latură feminină, indiferent că sunteți domni sau doamne, cumva aspectul vostru fizic nu prea contează foarte mult în această perioadă sau nu-i acordați o atenție foarte mărită în această perioadă, sau poate pur și simplu, mai ales pentru domni, da? Latura asta feminină, în a fi, nu știu, poate romantici, în a fi un pic mai feminin în comportament sau în gândire, cumva nu este chiar cel mai important lucru pentru voi în această perioadă. De asemenea, împărăteasa ne mai vorbește, dacă vorbim pe planul ăsta profesional, parcă nu prea vă mai interesează așa mult poate o avansare sau căutarea unei avansări poate la locul de muncă. Da? Sunteți un pic, să zic așa, un pic sceptici vis-a-vis de lucrurile acestea. În dragoste e posibil ca, sau în viața amoroasă, e posibil ca unii dintre voi să nu-și dorească chiar atât de repede poate un copil, da? Să nu fie, să considerați că nu este poate momentul oportun să o faceți acum și cumva lucrul ăsta nu este chiar pe primul plan în acest sfârșit de septembrie. În schimb, ce vine către voi? Vine un as de spade, un as de spade care ne vorbește de claritate. Veți reuși să vă dați seama, nu știu, poate veți afla un secret, un adevăr. Cert este că o anumită situație capătă o vedere mult mai clară. Vreți să aveți siguranța că poate ceea ce faceți este corect, poate veți începe un nou stil de viață sau un nou proiect de viață, dar cu condiția ca tot acest început nou să vină pe un fond foarte clar, foarte transparent și e posibil ca unii dintre voi, nu știu, pe viața lor profesională să aibă o activitate care nu are nimic de văzut cu ce făceai înainte.
da, să obțineți un job care are o activitate cu totul diferită față de ce ai făcut până în prezent. Dacă vorbim de bănuți, atunci ar fi bine totuși e posibil să vi se ceară niște bani împrumut de la o persoană sau mai multe persoane cu care voi aveți o relație foarte strânsă. Poate să fie cineva din familie, poate să fie niște buni prieteni. Cert este că acest as de spade vine și cu un sfat sau cu atenționare. Să încerci totuși să găsești scuze și să nu dai bani împrumut în acest sfârșit de septembrie. De ce? Pentru că este puțin probabil să-i mai recuperezi și lucrul ăsta îți poate afecta relația cu persoanele respective, indiferent cât de trainică este ea în acest moment. De asemenea, te îndeamnă să nu faci cheltuieli foarte mari, dar să fii un pic așa mai strâns la punguță. Iar dacă vorbim de viața amoroasă, e posibil ca anumite relații pentru unii dintre voi să se încheie datorită aflării unui adevăr sau din cauza aflării unui adevăr. Pentru alții care au ceva probleme în relație, un dialog sincer și rațional poate rezolva situația voastră amoroasă. Dacă vorbim de cei singuri, se pare că sunteți pregătiți să intrați într-o nouă relație. Cumva ce a fost mai greu a trecut. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem un as de monede. Și aici trebuie să fac o mică paranteză. Acum am observat, avem 2 ași. Asta înseamnă cifra 1, care ne vorbește de individualitate, ne vorbește despre egocentrism, despre acțiune, despre inițiativă și despre a fi original. Se pare că, într-adevăr, aveți șansa unor noi începuturi, aveți potențial, oportunități vor veni. Cumva, cam tot ce gândești sau tot ce îți dorești, sunt mari șanse să devină reale, să devină realitate. Trebuie să ai o gândire cât mai pozitivă și totul va fi bine. Așa că, totuși, păstrează-ți rațiunea și logica și ai grijă ce îți dorești. E o perioadă în care se pare că vă place să lucrați mai mult singură. Bun, să revenim. De ce anume trebuie să ții tu cont cu acest as de monede? Că o mare oportunitate, mai ales pe partea asta financiară, va apărea în viața ta. Nu știu, poate bani neașteptați sau, nu știu, poate o mișcare promițătoare la locul de muncă sau poate o nouă responsabilitate care vine către tine și cu care tu poți obține niște rezultate bune din punctul ăsta de vedere financiar. Pentru alții e posibil să se rezolve anumite situații și în felul ăsta să-ți crească câștigurile, da? Sau poate pur și simplu o idee foarte bună pe care o să o ai și care îți va aduce un câștig în plus pe partea asta financiară. Dacă vorbim de dragoste, trebuie să ții cont că pentru unii dintre voi, cel puțin, care sunt într-o relație, că dacă veți avea un dialog sincer, așa cum bine am văzut, veți avea o conexiune mult mai bună în relație și această conexiune mult mai bună, clar, va aduce și foarte multe îmbunătățiri vis-a-vis de relația voastră. Pentru cei singuri, cum am mai spus, se pare că sunteți pregătiți și atunci și o nouă iubire este foarte aproape. Așa că fiți optimiști și dispuși să faceți schimbări. Ce este necesar să știi? Este necesar să știi, avem un cavaler de spade. Este necesar să știi că dacă ai un plan, ai o idee bine calculată, bine gândită, bine pusă la punct, atunci trebuie să te lansezi în forță. Da? Dar dacă situația care se prezintă totuși nu este atât de clară, nu este atât de bine studiată, poate că ar trebui să te gândești mult mai bine, da? Și să nu te arunci așa cu capul înainte dacă nu ai toate informațiile necesare. În general, cavalerul de spade reprezintă zodiile de aer, la fel ca și tine, Gemen, Balanță sau Vărsător, așa că foarte bine te poate reprezenta pe tine sau pe altcineva din
cu aceste semne zodiacale. De asemenea, cavalerul de spade te îndeamnă și îți spune, este necesar să știi că sunt mari șanse să obții un nou job sau poate chiar să-ți deschizi o afacere proprie. Da? De asemenea, acest cavaler vine și cu anumite vești bune vis-a-vis de partea financiară și este necesar să știi că se poate concretiza ceva la nivel material. Da? Poate să-ți deschizi localul la care ai visat sau afacerea la care ai visat. Cumva se repetă încă o dată faptul că poți primi niște bani neașteptați. Dar încearcă să faci totul corect și să nu alegi drumul cel mai scurt. Da? Să acorzi foarte mare atenție în general, ca și aspect general. Dacă vorbim de dragoste, este necesar să știi că pentru unii dintre voi poate apărea o reîmpăcare după o perioadă în care poate ați fost distanțați. Da? Mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, iar cei singurei vor trece la acțiune, da? Iubirea vine către voi, dar trebuie să ieșiți și voi în întâmpinarea ei. Haideți să vedem ce ultim mesaj mai au cărțile pentru voi, dragilor din Balanță, pentru acest final de septembrie. Un mesaj, te rog, pentru Zodia Balanță, pentru finalul lunii septembrie. Este foarte interesant. Flăcările dorinței. Ia să vedem ce avem aici. Avem numărul 17. Asta înseamnă un număr 8, foarte interesant, pentru că este numărul reușitei, numărul puterii, numărul abundenței, dar în același timp este numărul ambiției și al ordinii cosmice. Are ceva legătură poate și cu karma, cu destinul și cu liberul arbitru. Se pare că o schimbare foarte importantă se apropie de voi în acest final de septembrie. Și acum să trecem și la acest mesaj. Flăcările dorinței, lasă-le să strălucească și îndepărtează-te de drumurile ascunse. Exact cum am văzut, nu o lua pe drumul cel scurt, fă ceea ce este corect și nu te lăsa purtat, așa cum bine vedem cu acest 7 de cupe, de acele povești frumos povestite, frumos ambalate, dar care pot fi înșelătoare. Da? Nu alege poteca aia ușoară, pentru că e posibil să nu te ducă nicăieri. În general aș zice că este o lectură destul de optimistă, destul de bună, șanse sunt, oportunități sunt, rămâne doar ca voi să cântăriți tare bine și să faceți alegerea corectă, pentru că aveți mari șanse, energia voastră este una a reușitei cam pe toate aspectele vieții. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru acest final de septembrie. Eu vă mulțumesc din suflet pentru prezența voastră și chiar și pentru cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Dacă doriți să mai urmăriți și alte lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și în felul ăsta mărim această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Zicând toate acestea, nu-mi rămâne decât să vă urez un sfârșit de septembrie cât mai liniștit, cât mai înțelept și cât mai plin de multă energie pozitivă. Până data viitoare, când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!